看是吧？啊。啊，这什么？啊，这不然呢？啊。哦。啊，这不对，这不对。打这个话筒。A faci din proporțiile date mai jos. 2 supra x. 2 supra x. Egal cu 6 supra 4, 6 a bara. 4, 6 a bara. 6 a bara. Unde, 4, 6 a bara e divizibil cu 9. Știind că 4, 6 a bara e divizibil cu 9. Divizibil cu 9. Adică trebuie să primim acolo în loc de A cu mai multe cifre și atunci ne dea împărțirea la 9 exactă. Adică? 4, 6, 2. 4, 6, 2. Nu. 10 și cu 2, 13. Da, ca să fie divizibil. La 12 ani nu se fac la 9. Ca să fie divizibil la 9, trebuie 4 cu 6 cu 6 să fie egal cu 9K. Un tipul de 9. Și singurul A care merge acolo e 8. 10 și 8, 18. Dar tu fie 27, nu? De la 9, la 3. Deci, la, tu te gândi la 3. Da, la 3. La 9. La 9, deci aici, dacă și numai dacă A aparține, A egal cu cine? A egal cu 8. Dar cifrele nu mai am altă variantă. 46, 10 și cu 8, 18. Și acum e greșit de bine. Am 2 supra X. Egal cu 6 supra 468. Așa. Și egal cu... Echivalent cu... X este egal cu 468 ori 2 pe 6. 468 ori 2 supra 6. Hai. Ce o să fac eu? Să dau... 2 cu 6. Așa. 3. Îți fie 468 pe 3. Să vezi și acolo să merge și în 468. Oh, da, prin într-un 3, corect. Mai repede, viteză. 4, 3, 4, hai mai odată. Odată, coborăm. 155. În așa e de 55. În 86. 6. Așa ar fi trebuit să... Deci mergem la... Da. Mai... Ăsta era 4.1. 4 de la pagina 32.1. 4. Și de la 32.1. Și punctul B, X supra 2016, egal cu 2017 supra, 2 pe lângă, 1 plus 2 plus, plus așa mai departe, plus 2016. O să mă pui să mă găsesc. Anica, da. Miruna, hai. Avem tu un... X supra. Scrim. X supra 2016, egal cu 2017 supra 2 pe lângă 2017 ori 2016 supra 2, 2017 ori 2008. 2017 ori 2008. 2017 ori 2008. 2008. 2008. Jumătate, da? Da. X, 2017, X. Echivalent. Că X supra 2016 egal cu 1 supra 2016 și X egal cu 1. Supra 2008 egal cu 2016. 16. Și X egal cu 1. X egal cu 1. Următorul. 7 de la pagina 32. Determinați raportul A pe B, dându-se următoarele proporții. A supra B egal cu cine? Da, A mic. 2 A plus B supra. Da. 2A B. Supra 3A plus 2B. Egal cu 4 pe 3. Deci să găsim pe A pe B de aici. Maria? 3 pe lângă 2A plus B trebuie să fie egal cu 4 pe lângă 3A plus 2B. Nu să mergem pe mediu în porți extrem, dar și echivalent cu, ai zis cum? 3 pe lângă 2A plus B egal cu 4 pe lângă 3A plus 2B. Și ziceam că așa este A plus 3B. 6A plus 3B. Exact, 12 A plus 8B.
4, 5, B. Și de aici, pe B. Adică, APB egal cu? APB egal cu minus 6 pe 5. Deci APB, da, minus 6 pe 5. Egal cu minus? Că zice APB. Da, APB ne zice. Da, da. Și cât e egal aici APB? Minus 5 pe 6. Minus 5 pe 6. Adică, 5B. Făcuți niște de la jandor fixându-și, de imediat, da? 5 pe 6, 6 pe 5, minus 6 pe 5, da? Imediat îți dai seama de... Da? De aici, imediat de unde vin la proporția care A pe B egal cu minus 5 pe 6, minusul acela, duce din acolo și minus 5 pe 6, mai era. 8, de la pagina 32. Să determinăm A, B și C, ieșindu-i de la partea egală. A, B și C. A, B, C, D. A pe 3 egal cu B pe 2 egal cu C pe 5. A pe 3 egal cu B pe 2 egal cu C pe 5. Știm că 2A plus B plus 3C. Plus B plus 3C egal cu 460. E să luăm primele 2A pe 3 egal cu B pe 2. Să facem produsul mezinat cu produsul extremelor. Asta ar fi o idee așa, că este terminat la trajan. Nu, pe prima mulțim cu 2 și pe a 3-a cu 3. Amplificăm. Amplificăm, da. Deci eu scriu din nou. În loc de A pe 3 zic cât? 2A supra 6. 2A pe 6 egal cu? Egal cu B pe 2. B pe 2, da. Și egal cu 3C pe 15. 3C pe 15. Maria, știi, fracția A pe 3, de fapt asta am înseamnă. A pe 3, am dus în echivalent asta 2A pe 6. Nu? Yeah. Am mulțit și numărătorul și numitor. Iar fracția 3C, C pe 5, am dus-o în 3C pe 15. Dar de ce o fi vrut de să fac așa? Ca să, că mi-am dat acolo seama că e 2A plus B plus 35 și le adunăm. Există o proprietate, nu? Fiecare egal cu suma numărătorilor. Deci pot continua și de rapoarte de aici. Și 460, pe de la anumă. Egal cu 2A plus B plus 3C. Asta a fost motivul pentru care o credit așa. Supra 6 plus 2 plus 15 și egal cu, acum locuim 460, supra vorbește. 460 supra 22. Supra 23. 23. Da. Ai aflat într-un fel K, nu A pe 3 egal cu K, B pe 2 egal cu K și l-o schimbat. Asta, asta ar mai fost o variantă, mătăm asta cu un K. Da, și la fel. Și eu aflam că A pe B și pe C funcție de K și era o relație la mamă. Hai să simplificăm prin 23 și face 20. Da. Și acum 2A pe 6 egal cu 20 sau fostul A pe 3. Asta e ca unul. Da, da, da. Deci de aici rezultă că A pe 3 egal cu 20. A egal cu 60, B egal cu 40. A egal cu 40. B egal cu 40. Și pe mământura B pe 2. B pe 2 egal cu 20. B egal cu 40. C pe 5 egal cu 20. Da. E lucru de ce egal cu 100. Da. C egal cu 100. Deci, atenție, cum gândim. Așa, cum a spus Miruna, puteam înnota cu K, scoateam pe A, B și C funcții de K, ne ducem aici și găsim pe K egal cu cât cu 20, sau prin șmecheria asta le amplificăm și ca am dat, ne construim suma numărătorilor pe suma numitorilor egal cu fiecare de la parte. Da? 12.
De la pagina 32. 13. De la 32. Da. Într-o urnă sunt 4 ghile albe și 3 ghile negre. Deci într-o urnă, compoziția 4 albe și 3 negre. 3 negre. Dacă extragem în întâmplare o bilă din urnă, care este probabilitatea ca aceasta să fie albă? La întâmplare. Nu. N-am învățat probabilități, ba da, ați uitat. Am făcut am trecut. Dar am învățat probabilități. Sigur. Puteți să ne mai explicați? Da, clar? Da, da. Haideți să zicem așa, când arunci, când arunci un monet în sus, o arunci și ați văzut, pică fie pe stemă, fie pe bană, da? Care e probabilitatea? 50%, sigur că da. Că ai o singură, să spunem, favorabilă ție, dar posibilități sunt două, ori așa, ori așa. Deci cazurile posibile sunt două la aruncare, da? Iar favorabilă este cea care ți-ai propus în tot. Deci ea vine unul pe doi, probabilitatea. Deci probabilitatea este așa, raportul dintre numărul cazurilor favorabile supra numărul cazurilor posibile. Așa... Am șters domnul, da? Ca să scrieți eu și trei negre, da? Trei negre. Deci probabil, notăm evenimentul, notăm cu A, scrim așa, A egal evenimentul. Extragerii unei bile albe. Ele sunt într-o căciulă, toate bilele. Și pe urmă interesează care e probabilitatea. 100 pe 7. De ce zici 100 pe 7? Sunt 7 bile. 7 bile de toate. Astea sunt cazurile, cum se cheamă. Particulare. Nu, nu, nu. 7 sunt posibile. Ca număr de bile posibile, ai extragerei, sunt cât? 7. Dar favorabile realizării elementului meu? Prima. Nu, prima. Da. Care sunt? Ce eveniment am eu? Să scot o bilă? Albă. Deci câte variante, ce șanse am ca să scot o bilă albă? Care sunt cazurile, care sunt situațiile favorabile? Adică, domnul Zău vă întreabă, de câte ori credeți voi că sigur, că ați extrageți o bilă albă, de câte ori credeți că îi extrageți? Nu. Sau cum? Nu. Probabilitatea unui eveniment este raportul cazurilor favorabile. Adică șanse. Favorabil înseamnă șansa de a nimeri pe... Din cele... Patru. Favorabil înseamnă 4 ca să ia... Posibil înseamnă 7. Posibil? 4 pe 7, sigur că da. Deci, probabilitatea lui... Probabilitatea lui A, a evenimentului acesta să se întâmple el, să extragă o bilă albă, egal cu 4 pe 7, pentru că totdeauna trebuie să spun că e numărul cazurilor favorabile, supra numărul cazurilor posibile. Deci când ne-am băgat mâna în urmă, e posibil să iau orice șapte și neagră. Deci posibile sunt cele 7, dar favorabile. Cele pe care mă interesează pe mine, care să-mi favorizeze realizarea evenimentului meu, 4. Deci raportul e 4 pe 7. Da? Adică sunt sigur că am fost un alb. Deci probabilitatea realizării acestui eveniment, a extragerii unei bile albe, e probabilitate, nu este 100%. Dacă ar fi evenimentul, să zicem așa, sunt șapte bile albe și bag mâna să scot o bilă albă.
Atunci e 1. 1 din 7, dar... Nu e 1 din 7. E 1. Probabilitatea este 1. E 1 că el este toate albe. Da, la fiecare extragere, tot e... Deci probabilitatea este maximă. 1. 1. Probabilitatea, deci este un număr care e mai mic decât 1. Când va fi 1? Când am evenimentul sigur. Evenimentul sigur înseamnă evenimentul care să n-am și o altă posibilitate. Atenție! Asta e probabilitatea evenimentului A. Dar dacă aș zice, care e probabilitatea realizării extragerilor unei bile negre? Probabilitatea, vă zice. E 3 pe 7. 3 pe 7. Probabilitatea. Dar nu-i 100%, nu? Nu-i zic 1. De ce? E subunitate. E 1, ca să fie 1, trebuie să fie orice. Evenimentul sigur. Deci, prin evenimentul sigur, e acela care se realizează în momentul în care... În care poți fi orice bilă, ori blanc, oner, tot ce-ar fi bun. Da. Deci, să zicem așa, contăm cu B, evenimentul extrage une bile de culoare, fie albă, fie neagră. Atunci, n-are. E maxim cu putință, nu? 1. Că numărul cazurilor, dacă am zis albă sau neagră... Numărul cazurilor posibile este egal și de 1. Atunci, numărul cazurilor posibile cu cele favorabile este egal și face 1. Când arunc un zac, care este probabilitatea să apară fața cu numărul cu 4, cu 4 puncte? Cu 4? Da. 1 pe 6. Este egal cu 1 pe 6. Că unul, o singură față, are 4 puncte și sunt 6 posibilități. Deci, probabilitatea este 1 pe 6. Dar care este probabilitatea ca atunci când aruncăm două zaruri, da, să apară 6-6? 6-6. De pe? Maria o de 2 pe 12. 2 pe 12. Zi-mi eu. 1 pe 6 plus 1 pe 6. De ce te gândești la 1 pe 6, 1 pe 6? Ca să dai 1, măcar un zar să fie... 20. 20. Măcar un zar să cadă pe 6. Trebuie să fie 1 pe 6, probabil. Dacă să cadă 2, se mai probabil că se mai plus ceva, nu? Deci care sunt cazurile? 2 pe 6. Nu, e 1 pe 6. Păi, nu am un zar, e 1 pe 6 cazurile. Ca număr de cazurile. Cum să zic, cazurile posibile, da? Ei, dar dacă și celălalt are de 6 ore, 1 pe 6 ori 1 pe 6 nu e 1 pe 36. Deci 1 pe 6 ar face 1, sigur că da. În timp ce apare asta, celălalt are posibilitatea să apară 1, 2, 3, 4, la... Deci nu se face plus, face 1. Sigur că da. Deci ca să apară, deci apare cât acolo? 1 pe 36. Deci așa ca să... cu probabilitatea, da? Da. Cazurile favorabile, de cazurile posibile. Exact. Dacă vreau să știu exact sigur dacă am extras una bilă. O bilă, într-o urmă... Păi, dar atunci vorbim de probabilitate. De ce zici probabilitate? Nu, ești... Siguranța numai la evenimentul sigur, da? La evenimentul unic, evenimentul acela care, la care am probabilitatea maxim 1. Da? Deci nu pot vorbi de, dacă e probabilitate. Nu, nu vorbesc de probabilitatea. Într-o urmă sunt bine, albe, roșii, crenate. Da, da. De câte ori trebuie să extrag sau cât extragere trebuie să fac ca să fiu sigură că am scos o bilă neagră? Nu am așa. Pentru siguranța de care trebuiești tu, nu poți să mă pronunți. Deci nu, câte extragere să fac ca să știu sigur. Păi tu ai extragi pe celelalte albe. Ghinion, le trag da, am mai vorbit așa. Le tragi pe celelalte toate, da. Atunci apare momentul care te duci la celelalte, nu? Da. Deci cum ar însemna? Exact. Ca să fiu sigur că extrag... Măcar o bilă albă. În urmă sunt 4 albi și 3 negri. Ca să fiu sigur. Nu probabilitatea. Deci vreau să extrag, să fiu sigur că am extrat măcar o bilă albă. Deci scoate pe negri și... Așa.
Deci, în spate pe cele toate negre, pe cele toate care negre. Atât. Deci, știm când negre și albe, da. Sigur, îți place mai albe. Deci, a patra extrade, desigur, va fi una albă. Da. Când ai, dacă tu știi că astea negre sunt acoperite, cum poți să știi tu că ai le luat pe cele negre? Să zicem că sunt acoperite, cum zice dumneavoastră, dar eu știu că sunt 4 și 3. Da. Ca eu să fiu sigură, 100% că am luat una albă, atunci le scot, trebuie să scot 4. Ca să-l... Nu, cum să le scot toate albele? Sigur. Nu, ca să fiu sigură că scot una, nu, mama. Ca să fiu sigur că am scos una albă, albă. Da. Albă, am zis, trebuie să scot 4. Da. Da, te poți să fie toate albe. Știi dacă am scos una albă? Da. Deci, cel puțin, formulările sunt altfel acum. A, asta ca să eu. Și că e o problemă așa. Da. Care este probabilitatea ca să scot cel puțin o bilă albă? Și atunci 4. Ca să fii cel puțin o bilă albă, da. Înseamnă 4 pe 7. Din 7 bilă trebuie să scot 4. Dar dacă la cel puțin o bilă neagră, păi atunci trebuie să scot 4. Că dacă le scot pe cât e? Dacă le scot 5. Exact. 5 trebuie. Da. Dacă le scot pe toate albe, am atat din eu, încă le scot prima, a doua, a treia, a patra, sunt albe. Ca să ne-a spus. Una mai multă decât suntem în urmă. Asta e peste cealaltă. Da. Da. Deci era un problem de acest. Dar, bun, să înțelegeți așa, de probabilitatea realizării unui eveniment înseamnă numărul calilor favorabile, de cele posibile. Asta trebuie. Bun. Problema 20, de la pagina 37. Problema 20, de la? 37. Un produs costă 100 de lei. X la 100. Da. Care va fi crescut cu o scumpire cu 20%? O scumpire cu 20%. Deci X plus 20%. Egal cu Y, prețul. Egal cu Y. Și... A, dar e din... 20% din X. Asta e altceva. Deci la X, prețul care era, se scumpește cu 20%. Cu... 20% din prețul său. Mm-hmm. Atunci înseamnă egal mai departe. X plus X pe 5 egal cu Y. X plus X pe 5. Plus. X pe lângă, dacă vreți, 1 plus 1 pe 5. Da. Așa, și avem plus 1 pe 5. Deci 1 pe 5, da. Așa, egal cu 100, nu 100. Pe lângă primul multiplicăm cu 5. 6 pe 5. Deci. 100 ori 6 pe 5. Deci x egal cu x ori 6 pe 5, 5 egal cu 100. X egal cu, amplificăm 5, ori da. 5. Amplificăm aici cu 5, nu, da? Ori 5. Aici, da? Bine. Nu, nu. Păi bine, păi ce facem? Păi e înmulțire. Păi simplu, tot acolo. Dar e înmulțire. Păi ce contează că e înmulțire? Adică x ori 6 ori 5 pe 5 egal cu 100 ori 5. X ori 6 ori 5. X ori 6 pe 5 ori 5, dar 100 ori 5. 100 ori 5. Deci am mulțit în care stai cu 5, spui tu. Da. Atunci ce înseamnă? Atunci 6X egal cu 500. 6X egal cu 500. X egal cu 50. Cât egal X? 500 pe 6? Ce nu se poate? Ce nu se poate, mă? 500 pe? Pe 6. 500 pe 6, da? Cât dă? Calculează! Dar cine ce uită așa, cine corect? Păi nu știu, o să vedem ce... Cine nu-i corect? Nu știu ce nu-i corect, dar... Zi tu, mamă, că îți faci de o dată, un produs costă 100 de lei. Așa. Care va fi prețul după o scumpire cu 20%? Păi cât ar dă-i mai mic? Păi 500 împărțit la 6 cât dă? Dă 100? Dă mai puțin, cum te l-ai scopit cu 20% și dă mai puțin de 100? Păi asta este x plus 20 și x pe 100. Egal cu? Egal cu x pe lângă 1 plus x pe 5. Nu, x pe lângă 1 plus 1 pe 5. Cine-i spate așa de mult? Dar aici, Miruna,
Eu nu am înțeles. Ai notat x egal cu 100. Da. Ce înseamnă x egal cu 100? X prețul inițial. Și după care trebuie să vezi exact prețul după scumpire cu 20%. Da. Și voi a spus egal cu 100 acolo, deci? Deci a spus egal cu 100 de asta. X plus 1, aia poate, x pe lângă 1 plus 1 pe 5, e corect, dar ce a spus egal cu 100? Da, nu știu, că trebuia cu Y. Punem Y și... Păi n-ai dus în eroare. Și cât tu n-ai dus în eroare? Păi zi tu, Andy, hai. Prețul 20. Păi prețul 120, dar cum gândim acolo? X plus 20 pe X supra 100, da. Egal cu x și prețul inițial, egal cu y. Și acum 100 plus 20 ori 100 pe 100, 100 plus 20, 120. Da, Verona, deci pur și simplu aici x-ul, dacă îl înlocuiați cu 100, se ducea ca un... În loc de x puneați 100 și egal cu y, nu egal cu 100. Sigur că da. Și y fiind prețul acel pe care îl așteptăm. Mm-hmm. Deci trebuia spus așa, 100. Plus 20, adică prețul vechi, da? 20 pe 100, creșterea, este egal cu... Din X. Da, din 100. 100 am zis mai nou, da, da. Așa. Egal cu... Prețul vechi, egal cu... Și egal cu 100. 120, nu? Da. Ăsta este prețul nou. Deci voi ați făcut bine și așa cum ați scos în faptul. Da, dar trebuie să fie egal cu 100. Nu, egal cu 100. Nici și 100. Da, deci asta... Atenție, gândiți-vă mai când faceți ceva. Fenomenul practic, ai până la scumpit, trebuie să fie peste 100. Peste, da. Deci adaug la prețul acela vechi, pe care îl știu, 20%. Exact, mai ales că era 100, 20, imediat. 24, la pagina 33, un obiect costă 70 de lei. Da, 70 de lei. Puteam să notăm cu X? X, dacă vreți, după scumpire, acesta costă 98. Deci după scumpire... X plus P pe 100. A, deci X plus... P pe 100. P supra 100. Așa, egal cu... Din X. X. Da, da. Egal cu... 98. 98. Așa, și acum 70 plus... Cu ce procent a majorat prețul? 70 plus... Atenție, Mirna, păi din X, din X. Da, 70 plus 400 ori 70. 70 plus P supra 100 ori 70, era 98. 70, 0 cu 0 se duce. Da. Să avem, amplificăm 70 cu 10. Da. Și 98 cu 10. Da. Și avem 700 egal cu... 7P, 700 plus 7P, egal cu 980. 7P, egal cu 980. 7P, spuneți. Minus 700, scădem 700, 7P, egal cu 280. Deci, P este egal cu 40. 400. 40% este scumpirea. Este procentul, eu vorbim de procent. Da, P-ul acela. 27, domnul profesor, la pagina 3. Determinați numele A, B și C, care sunt invers proporționale. A, B și C, așa nu cred. Ele sunt invers proporționale. A, B, C, da, știu că scriam cumva. Invers. Proporționale. Proporționale, da. Niște paranteze, parcă puneam A, B, C, într-o paranteză, invers proporțional cu numele. Așa, așa se spune. A, de ce? În ordinea asta? Da, invers proporțional. Proporțional. Cu 2, 4 și 3. Cu 2, 4 și 3. Deci determinați numerele astea, dar sunt invers proporționale cu 2, 4 și 3 și verifică relația. A plus 2, B plus C. A plus 2, B plus C. Egal cu 80. Era invers proporțional, vedeți? Da. Dar direct proporțional cum era? A pe 2, egal cu B pe 4, și B. Și invers? E 2A plus 4B plus 3C. Așa era.
Că vine A supra inversul lui. 2A egal cu A supra 1 pe 2. Așa pare, nu? A supra 1 pe 2. Egal cu, egal cu 1 plus. 4 B pe supra 1 pe 4. Egal cu C supra 1 pe 3. Asta se va invers proporțional. Și, și cu altă 2, deci echivală, poate spune 2A egal cu 4B egal cu 4B egal cu 3C egal cu 3C. Amplificăm ce avem noi acolo, A plus 2B plus C egal cu 80 cu 2. A plus 2B plus 2B plus 4 plus... Amplificăm toată aia care am dat acolo cu 2. Asta cu 2, da? Da, și că avem... 2A plus 4B plus 2C egal cu 2A plus 4B plus 2C egal cu 10. Și o să avem că 3C ori 2 egal cu cât aici cu? Egal cu 80 ori 2, 160. Și cum avem cu 2A egal cu 3C, 4B egal cu 3C, rezultă că 2 ori 3C plus 2C egal cu 160. Deci 2 ori? 2A egal cu 3C, 4B egal cu 3C. Deci 2 ori 3C, 6C plus 2C egal cu 160. 8C egal cu 160. A, dar scos în funcție de ce? Da, e așa propus în funcție de ce. Deci în loc de 2A cu 3C, în loc de 4B cu 3C. Și C egal cu 20. Și atunci are 6 de alte, nu? 6C de aici. Deci, deci asta pune ce? Are 3C. Aici pune 3C. 3C. 2C. Și aici pune 2C. Adică lăsăm, da? 3, 6, 8. Deci, echivalent, poate spune 8. C egal cu 160, adică C-ul egal cu... 80. Cum? C-ul egal cu 20. 20. A egal cu 30. A-ul doar că egal cu... 30. 30. De unde știm asta? Știm că 2 egal cu 60. 2A egal cu 3C. 3C. Și A egal cu 30. A egal cu? 30. 30. Și B egal cu 15. Și 4B egal, egal cu 60. Da. Da. B egal cu 15, corect. Și B egal cu 15. A, bineînțeles? Da. Bun. Previzi. Da, dacă nu... Așa am mers pe luna. Cu o altă idee mai aveți, mai puteți să mergeți într-un alt mod? Întrebați eu știu. Da. În afară de ăsta? Da, mai puteam să zic până la urmă. Deci ea s-a prins și a avut baftă aici prin înmulțirea cu da, doi. S-a întâmplat chestia asta, dar dacă nu s-a întâmplat, dacă erau alte numere în condiții. Ați coeficienți. Da. 2A egal cu 4B egal cu 3C, apoi egal cu K. Așa. Și îl puneam egal cu K. Și scoate pe A, B și C, dacă nu se prinde chestia aceea, da? Scoate pe A, B și C funcții de K și de acolo locuim în condiția dată. Da? Și merge foarte rapid. Da? Deci, vedeți, am avut baftă pentru condiția permisă mulțim cu 2. Și am avut exact egalitate de acolo. Dacă nu, șirul de egalități în egal cu K și scoate A, B și C funcții de K, ne ducem în condiția dată, găsim pe K și ne ducem în egalități și pe urmă ne facem la A, B și C. 31 de la pagina 33. 31 de la 33. Aflați numele X, Y și Z, invers proporționale. X, Y și Z. Invers proporționale cu 0,3 perioadă 3. 0,3 0,5 0,5 și 0,25 0,25. Maria, care sunt în relația 18x 18x cu 6y minus 15z egal cu 150. Avem că x ori 0,3 în perioadă egal cu y ori 0,5 egal cu z ori 0,25 egal cu y ori 0,25 și egal cu z ori 0,25.
Și? Scriem funcție de K. Sigur, dar egal cu K, că nu se mai leagă chiar așa cu K. Numai dacă transformăm, din întâmplare să fie așa, dar și minus acolo, lucrurile mai sunt mai complicate. Egal cu un K. Și acum, zicem. X. Hai să... X egal cu K. No. Zicem așa. X ori... X ori... Nu. X ori... Transformăm, vreau. 3 supra 9. Adică? 1 pe 3. 3. Aici, deci, ori 1 pe 3 e egal cu K. Deci, spate 3, X egal cu 3, K. Da? Nu, și vorbim acolo să-l aflăm pe K, să-l opan. Și tot așa am spus, da? Ia să vedem. Apoi, Y ori 1 pe 2. Y egal cu K, deci Y egal cu 2, K. Z ori 25 plus 100 e 1 pe 4. Z egal cu 1 pe 4. Nu, Z ori 1 pe 4 egal cu 1. Z ori 1 pe 4 egal cu 1. Z egal cu 4. Am aflat X, Y, Z, ne ducem în condiții și avem, ce rog, vorbește. Și avem în prima. În singura relație, dar avem că 18 ori 3 ca 54. Deci vine 54 ca plus... Plus 6 ori... Plus 12 ca. Așa, 12 ca. Minus... Minus... 54, 60. 60K. 60K egal cu? Egal cu 150. Adică? 56K egal cu 66K. 66K egal cu 25. Egal cu 25. Și cu K-ul știut, mă toate care sunt. X egal cu 75. Deci rezultă că X va fi egal cu 75. 50 și Z cu 100. Y egal cu 50 și Z egal cu 100. Da? Cam la locuit aici. Pur și simplu aici. X, Y și Z se găsesc toate. Asta am povestit mai înainte. Și Westul, da. Dacă vreau să vă puși în fața indiciților. Deci, iată, șirul de egalități să lătăm cu un K. Scoatem pe X, Y și Z funcții de K, ne ducem în condiții, apare relația mamă K, știm K-ul, ne întoarcem înapoi. 33 la pagina 34. Prețul unei perechi de pantofi s-a majorat cu 15%. S-a majorat înseamnă... S-a majorat, s-a mărit. Da. Deci prețul unei perechi de pantofi s-a majorat cu 15%. La ce numi X? Prețul pantofi. Prețul pantofi. Da, X egal prețul. Prețul majorat sau prețul inițial? Prețul inițial. Prețul inițial. Și ne zici cu cât e majorat? Cu 15%. X plus 15 pe 100 X. X plus 15 pe 100 X. Așa. Deci, prețul unei perechi de pantofi s-a majorat cu 15%. La începutul verii, noul preț s-a micșorat cu 15%. După aceste modificări, prețul pantofilor este 195,5 lei. Care a fost prețul inițial al pantofilor și care a fost prețul pantofilor după majorare? X plus MCJ. Mai citesc o dată. Prețul unei perechi de pantofi s-a majorat cu 15%. La începutul verii, noul preț s-a micșorat cu 15%. Deci împrumutăm cu Y noul preț. Da. Da. Y noul... Sau să schimbă prețul majorat. Sau prețul majorat în prima etapă. Exact. Sau să facem X plus 5 plus X minus cât s-o majorat, cât s-o schimbat acolo? Cine tot cu 15. Minus 15 pe 100 din X plus 15 plus X. Da, dar hai să putem așa. Hai să facem așa pe etapă. Deci zicem Y. Prețul majorat. Prețul majorat. Majorat. Adică, aici este egal cu Y, da?
Că da, după ce am ajutat pe preț, prețul inițial, am obținut nou preț. Așa de cât te grăbești, ca să înțelegi. Am obținut prețul... Înțeles. Majorat. Acum. La începutul verii, noul preț s-a micșorat cu 15%. Deci, adică noul preț a Y. S-a micșorat cu 15%. Minus 15% din Y. Da. Din Y. Din Y. Plus 15% din Y. Deci, este aceeași mezară. Ai răbdare un pic, pentru că lucrurile... Da. Dacă îmi pun Y-ul și aici și aici, tot X să fie, nu amestec. Nu mai este treaba. Da. Așa, după aceste modificări, prețul pantofilor este 195,5. 195,5. Așa, da, e foarte corect. Cum a scris domnul profesor. Care a fost prețul inițial al pantofilor și care a fost prețul pantofilor după majorare? Adică X și Y, profesor, nu? Exact. Cum proceda Maria? Păi, scriem așa, x plus 15 supra 100 din x egal cu y minus 15 supra 100 din y. Păi egal cu y, atât. Hai să lucrăm pe prima, măi, copii. Bun, hai să lucrăm cu zonul, lăsăm într-un loc. Dar cel mai rapid să lucrăm asta, unde putem afla y-ul. Da, hai. Deci, de aici. Aici putem afla y-ul rapid, da? Da. Ce zicem? Înmulțim cu 100. Ori așa, ori scoatem pe y în față. Înmulțim cu 100. Hai, 100 minus 15, y fac 85 y. Egal cu? Mulțim cu 19. Ce face? 19.550, da? 19.550. Și de acum, de aici... Y egal cu 19.550 supra 85. 19.550 supra 85. Împărțim. Hai, așa te gândești tu, nu? Hai, zi 85-195. Merge de două ori, nu, adică 16. 170. 170. 25, coborând. 25, coborând pe 5, ori la face 25. Cred că exact de 3 ori. Da, 23 ori de 5, 15 ori 24, exact de 3 ori. 3, mai 0, 230 este Y-ul. Dar ce înseamnă Y-ul acela? E prețul majorat. Așa. Și acum mă duc și mă găsesc pe aici pe Y. Și vine X plus Maria vorbește 15 supra 100 X egal cu? Așa egal cu 230. 230. Și... Hai, repetăm, 100 X plus 115, merge doar atât. 115 X egal cu 23.000 de 2 ori, 230. 200. 200. Era de așteptat să fie mai mic ăsta. Sigur. E preferința. Deci, iată, după